Пушкин, В. Комедис Михаил Лебедев. Mâină gârdlante, zboivălăi, mâila ășă din teiur, mâila burșnă don pârcăd, așid cărpăm ton ier, ali omul de jărmenam, ali zărăs eici atenad, ali zbroia tenad durc, ali domăd abușăv câș, potcovias da boezăș, striminal da bubur. Sien ramime, mâicâla, vocea vicea juguli văv, căci cocșă zâmgă ălân, truba tuță, și lănăv. Sien gârdlame, măi menem, guliait să ezdăr coli, ogni nimca de-aș meăni, micea zbruia nou lectăr. Лёквраг регăd mena soas, nina mevălă nascol, culia zbruias, da nečkas, tereb kokjas iš podkol. Sien, šălămân, vișa puă, măi ceapracăi, oznin lo, vragăs, vevtea stenat cuăn, pășă noidăm, menșim boc.